Preasfințitul Părinte Adrian Băgețeanu, viețuitor al Sfintei noastre Mănăstire și călugărit la Sfânta noastră Mănăstire. Actualmente este monac și slujitor duhovnic la Sfânta Mănăstire Altul Brădul Bodă. Și rugăm să ne surprindă cu particularitățile pe care le-a sesizat și le-a trăit în preajma unui duhovnic și mărturisitor ca Părintele Adrian Băgețeanu. Săptămâna Preacuvioasă Părinte Stareț, ce aș mai putea eu adăuga în plus la această exhaustivă prezentare, adâncă, evocare a bătrânului Adrian, a moșului, așa cum îi spuneam noi. Aș vrea doar câteva tușe lăuntrice să aștern în inimioara frățiilor voastre. O serie de lucruri care sunt particulare atât acestui bătrân, cât și celuilalt mare bătrân, Sfântul Cuvios Mărturisitor, Sofian Bodiu. Aș intitula puținele mele cuvinte Părintele Adrian, unul din cei de demult. O carte care evocă pe un cuvios părinte din veacul XIX al Mănăstirii Optina, Cuviosul Gavril, scrisă de un ucenic, un viețuitor al Mănăstirii Optina, Clement Sederborg. Așa se numește. Cuviosul Gavril, Starețul Gavril, unul din cei de demult. Toți acești bătrâni sunt unul din cei de demult. Sofian, Adrian, Cleopa, Arsenie Păpacioc, Ioanichie Bănan. Toți acești sfinți sunt unul din cei de demult. Și Părintele Adrian Băgețeanu, moșul nostru, al frăților voastre și al nostru, nevrednicilor săi pui duhovnicești, este o verigă a acestui lanț. O verigă pe care nu ai cum să nu o iubești prin strălucirea ei. Nu ai cum să nu-ți amintești de această strălucire aparte a moșului. Presupunând că te-ai fi întâlnit, și toți ne-am întâlnit, să spun așa, de nou cu acest bătrân, dintr-o dată, nimic știm despre el, la Sfânta Mănăstire Antic, îți dai seama că el este unul din cei de demult. De ce? Pentru că Părintele Adrian era un părinte filocal. Dacă Părintele Sofian Bodiu era adâncul isihas, omul calm, liniștit, așezat, care te binecuvânta cu un zâmbet discret în colțul gurii, cu o privire plină de dragoste, cu pace și bucurie în suflet, așa cum știți frățile voastre, că spunea Părintele Adrian, uneori, cum el însuși preciza, părea a fi opusul. Adică era iute, era arzător ca o flacără, era poate chiar aspru în cuvânt. Cuvântul său adesea era apăsat. Dar acest contrast pe care îl făcea cu Părintele Sofian era un tot dinpreună cu bătrânul rugător isihas, Părintele nostru Sofian Bodiu. Ei erau un tandem duhovnicesc. Aceasta aș vrea să subliniez, că figura Părintelui Adrian nu poate fi despărțită de cea a cuviosului Sofian. Ei întotdeauna
povățuiau dinpreună la mântuire. Cuvântul lor se completa și se întărea. Noi înșine, ca frați, mergând la spovedanie, la unul dintre ei, celălalt ne prelua atunci când bătrânul Sofian era poate obosit, sau când Părintele Adrian era obosit, ne prelua Părintele Sofian. Deci unul se ajutora pe celălalt, ca două mâini care făceau aceeași împreună lucrare. De aceea Mănăstirea Antim era un cui filocal. Era un focar care prelungea peste timp ce anume stărițism. Am impresia că zilele voastre este un epoc. Stărițismul filocalic, această lucrare duhovnicească particulară care își trage rădăcinile din lavrele străvechi ale Egiptului, veacurilor 4 și 5, așa cum vedeți în Paterinile Egipteane. Apoi, în Sfântul Munte Athos, în Sinai, în Ierusalim, în Optina, în străvechea noastră Moldovă și în țara românească, prin Sfântul Paisie, Vercicovski și ucenicii săi, acest stărețism era prelungit în istoria recentă a Bisericii noastre prin acești doi luceferi ai Bucureștiului, Părintele Cuvios Mărturisitor Sofian Boghiu și Părintele Adrian. Dincolo de multa, dureroasa suferință, mucenicia prin care a trecut bătrânul Adrian, neînțeleasă de către noi, pentru că nu poți înțelege în adâncimea ei ceva care nu trece prin oasele tale, cum spun părinții. Greutatea harului purtat de Părintele Adrian Făgețeanu, ca și de toți ceilalți sfinți mucenici mărturisitori în închisori, nu poate fi înțeleasă decât în parte de către noi. Și această parte, tot prin îngăduința și lucrarea harului, dar această complexitate a vieții lui nu ți era cunoscută când îl întâlneai, așa cum am spus. Presupunând că dădeai pentru prima dată ochiul cu el, așa cum am dat și eu. Mirean încă fiind în acel an 1995, ba nu, era 1994 în toamnă, eu eram student, și doream să mă spovedesc la Părintele Sofian. Auzisem despre Părintele Sofian, nu era atunci Sfânta Mănăstire Antim și unul din părinții de aici m-a îndrumat la Părintele Adrian. Era o sâmbătă seara, după priveghere, și acolo în trapeza veche, unde știți, frățiile voastre, că trapeza se afla vis-a-vis de chiria veche a Părintelui Sofian, Părintele Adrian servea o felie de pâine, un ceai, și am bătut sfios la ușă și am întrebat: aș vrea, dacă nu vă supărați, Părinte, dacă îmi îngăduiți, să-l vorbesc cu Părintele Adrian. Și scurt, laconic, da. Sunteți cumva Sfinția voastră, Părintele Adrian? Da. Aș putea să vă vorbesc puțin după câteva momente? Da. Dar să beau și eu un ceai, fără rom. Deci, era foarte natural și știa printr-o replică simplă să detensioneze orice situație, să se apropie de inima ta. Știa să se pună pe aceeași direcție de egalitate cu inimioara ta frământată de multe întrebări și căutări. Tu nu știai despre trecutul lui, cum zic. Nu știai nimic despre el. Dar, aflându-te în
preajma Lui de izbea acest Duh, această grosime a Harului, această consistență monahicească, pecetruită de Harul uceniciei. Pentru că citirea multor cărți, dacă este foarte bun, dar dacă nu trece prin oasele tale, prin mestecarea ei monahicească într-o ascultare și răbdare, și dacă nu trece prin suferință, fie ea mucenicească, fie ea martiriul alb, cum spun Sfinții Părinți, al monahismului, al vierii voii, atunci această citire rămâne doar o erudiție academică. Părintele Adrian le avea pe toate acestea trei: erudiția academică, gustul monahicesc al ascultării și al trăirii voii și pecetea martiriului. Și toate acestea dădeau o consistență care te izbea, așa cum m-a uimit, m-a captivat, m-a cuprins, m-a sorbit într-o persoana lui această mireasmă a mucenicului și cuviosului Adrian în acea seară de septembrie, când m-a luat de braț și am făcut mai multe ture de biserică aici și nu se mai terminau, și nu se mai terminau, și nu se mai terminau. Și eu pierdusem răbdarea, pentru că copil de 23 de ani, cât aveam eu, un lucru vroiam să mai spune: Părinte, mă gândesc la monahism. Părintele Adrian nu m-a lăsat să ajung la acest cuvânt și după o îndelungă expunere a vieții sale s-a oprit și s-a uitat la mine cu aceeași grosime a harului, cu aceeași blândețe a Duhului, cu aceeași dulceață a cuvântului, cu aceeași seninătate în ochii săi adânci și plini de dragoste. Și mi-a spus: poate te întreb de ce ți-am vorbit atât de mult. Pentru ca să înțelegi că în viața omului nimic nu este întâmplător. Și atunci, iubiților, înțelegeți, frățiile voastre, că nimic nu este întâmplător. Că, uitându-mă la fețele frățiilor voastre, despre mulți îmi amintesc cum ne întâlneam, așteptând aci, la rând, dimineața, la Părintele Adrian, în timp ce un frate, un creștin, oricare, citea la strană, din psaltire, sau un acatis, sau un paraclis. Sau ne întâlneam în paraclisul cel mic din curte, tot la Părintele Adrian, sau la Părintele Sofian, aci spovedea el, țineți minte, pe solee, sub icoana celor 4 sfinți, dictată de Sfântul Antimiu Virean. Nimic nu este întâmplător. În aceste zile, gândiți-vă că mari sfinți ne-au binecuvântat cu gustul filocalic pe care ne l-au picurat în viețile noastre. Aceasta cred că este cel mai important din toate evocările noastre, pe care le facem periodic. Să ne amintim și să trăim gustul Harului, pentru că gustul filocalic pe care ne l-au picurat în inimile noastre ne dă putere, este ceva practic. Nu este numai o amintire într-un album cu fotografii duhovnicești nevăzute ale vieții noastre, din care mai răsfurim din când în când. Gustul Harului este cel care ne dă putere să trecem peste ce într-o aceste zile.
peste ceea ce macină cel mai mult veacul acesta hain, depresia și deznădejdea. Și spun depresia și problematica psihiatrică, duhovnicească, îndrăznesc a vă spune, sigur, și în calitate de medic, că bolile, epidemiile cele mai grozave de acum nu sunt chiar cele somatice ale trupului, ci sunt cele ale sufletului, anxietatea și depresia. Iar acestea condiționează foarte multe din problematica bolilor somatice ale trupului. Și acesta era un cuvânt pe care ne spunea adesea Părintele Adrian, de aceea vi l-am spus. Iată-l, deci, moșul. Moșul acesta, Părintele Adrian, iubiților, pentru a merge puțin mai departe pe acest fir filocalic, evocându-l, practica ceea ce părinții din pustia Egiptului, părinții din Sfântul Munte și acum, părinții optimi, ucenicii Sfântului Paisie de la Neamț și toată viețuirea monahicească filocalică numesc spunerea gândurilor. Spunerea gândurilor era facilitată, ușurată de moșul, de Părintele Adrian, prin faptul că el nu avea liniște, nu avea cugetul împăcat. Dacă știa că ucenicii lui, puii lui, sunt cu o problemă lăuntrică, nerezolvată, nespusă, sunt într-o nelămurire, și nu numai ucenicii lui, mă refer la frații de mănăstire, noi, cei de atunci, ci și cei care veneau sub epitrahilul lui. Știți bine, iubiților, era un duhovnic al tinerilor. Mulți dintre noi eram tineri atunci. Și ne luptam cu multe... Aveam de-a face, treceau pe lângă noi multe rătăciri ideologice, de sorginte asiatică, ezoterică, New Age-ul care în acea vreme își arătase colții după anii 90. Și Părintele Adrian era un duhovnic al tinerilor, polarizând în jurul lui sute și mii de tineri. Și tineri și vârstnici. Dar erai surprins să vezi că la un bătrân peste 80 de ani, mult octogenar, peste 80, era coadă de frați tineri, studenți, cărora le vorbea cu o neliniște a lui personală, păsându-i de neliniștea lor. Aici este declicul duhovnicesc al duhovnicului. Aici un duhovnic începe să fie lucrător în adâncul celui de sub epitrahil. Aici duhovnicul nu este un administrator al tainei. Harul lui Dumnezeu lucrează. Și taina sacramentală, ca sacrament, se săvârșește prin punerea mâinilor. Și păcatele se iartă. Dar zic Sfinții Părinți, zic Părinții filocalici, toată filocalica grăiește, aici duhovnicul începe să fie lucrător în sensul nașterii din nou. Având neliniștea cea bună pentru neliniștea celui de sub epitrahilul său. Așa era Părintele Adrian. De aceea te frapa, te izbea cugetul lui, pentru că îi păsa de tine. Spunea cuviosul Părinte Rafael Noica, era în ciubotele tale, în problemele tale, în căutările tale, de idei filozofice, de viață, de carieră, studențești, post-universitari și așa mai departe.
Deci, de aceea era un duhovnic filocalic. Pentru că avea acest dar al nașterii din nou a ucenicului său. Mare este lucrarea Harului, nesfârșită, infinită. Părintele Sfântul Dumitru Stăniloae, în Ascetica și Mistica, spune undeva, citându-l pe Sfântul Simeon, noul teolog, că infinită este lucrarea Harului în zidire și în conștiințele oamenilor. Dar legat de duhovnici, spune Părintele Stăniloae, comentându-l pe Sfântul Simeon teolog, există harul sacramental care lucrează prin taina Sfintei Spovedanii și Dumnezeu iartă păcatele prin duhov, și există harul ca o harismă pe care o are duhovnicul de la Dumnezeu, harul de a naște din nou. Înțelegeți? Adică de a modela, de a-l transforma prin har pe cel care vine și vine și vine și capătă cuvânt de folos sub epitrahilul său sau față către față. Duhovnicia se face sub epitrahil și nu numai sub epitrahil. Duhovnicia se face prin întreaga prezență, viețuire a duhovnicului care devine un bătrân, un gheronda, un stareț, spuneți cum vreți. În toată Ortodoxia se vorbește despre acest bătrân care naște din nou pe ucenicul său. Așa era Părintele Adrian Făgețean, așa era și Părintele Sfântul Cuvios Mărturisitor Sofian Botiu, starețul nostru. Și iată de ce am spus un părinte filocalic, pentru că le avea pe toate acestea pe care le-am menționat cu asupra de măsură. Ardea de neliniștea, de preocuparea ucenicilor săi și a frățiilor voastre. Și țineți minte cum s-o sărduia la spovedanie, obosit, înfometat, însetat, vara, caniculă. Stătea plecat și aștepta să-i spui, utilizând chiar anumite trucuri, dacă vreți, frățiile voastre. Se prefăcea că n-aude, aud, cum? Țineți-mă. Sau se prefăcea că ațipește, pentru ca cel care este sub epitrahil și se rușinează pentru un moment a spune un păcat, o neputință, un aspect al viețuirii lui, să-l repete, să-l spună cu putere. Și atunci bătrânul nu dădea multă, nu punea prea tare piciorul pe pedală, să dramatizeze acea șchiopătare a ta, acea cădere, ci zicea scurt, să te ierte, să te ierte. Nu dramatiza acel moment dureros al vieții ta, pe care îl spuneai și, o, Doamne, cât de ușurat te simțeai. Îl spuneai pentru că spunerea ta era ușurată de trupul lui, cel duhovnicesc. De aceea, iată, Părintele Adrian era un părinte filocalic. Țineți minte, în Pateric, cum venea un frate care avea oareșcare păcat și îi era rușine să spună la bătrânul său. Și venea odată, venea de două ori, venea de trei ori. Și a treia oară era spus. Și atunci bătrânul așa ușor a trecut peste el și i-a spus, i-a pus mâna pe umăr și i-a spus, frate, au oare nu sunt și eu om? Fura un osman și îl mânca pe ascuns. Aceasta era neputința acelui frate. Așa era Părintele Adrian. Cugetul lui
te îmbrățișa într-o înțelegere și compasiune. Și îți spunea de fiecare dată, oare nu sunt și eu înțeleg. Tonul vocii, inima lui era milosârdă. Milosârdă. Aș vrea să vă spun o scurtă întâmplare și apoi să mă apropii de finalul cuvântului cu Părintele Adrian. Un duhovnic din Sfântul Munte recent. Pe un duhovnic l-am căutat la un moment dat în viață și n-aș vrea să dau numele. Cu ani buni în urmă, când trebuia să mă întorc în țară la povața și îndemnul curiosului Dionisie, celor încă trăia, Părintele Dionisie, în ultimul an de vieții sale. Și l-am întrebat, Părinte, era seara după vecer, la o mănăstire pe malul Mării, în Sfântul Munte. Aș vrea să-mi spuneți un cuvânt pe care să-l duc în țara mea, și să-l țin. Și stă Părinte și se gândește și tace, și tace, și tace. Într-un târziu se uită la mine și îmi spune, aveam translat. Și mi-a tradus. Părinte Alexie, Dumnezeu iubește, inima milosârdă. Acesta a fost cuvântul. Inima milosârdă este cea pe care o avea Părintele Adrian și care este inima de care în veacul acesta depresiv și plin de frici, noi toți avem nevoie. Avem nevoie de inima milosârdă a celui de lângă noi, a soțului, a soției, a fratelui, a sorei. Avem nevoie de inima milosârdă a duhovnicului. Pentru că dacă duhovnicul este mai mult decât, cum am spus, un administrator sec al unui sacrament, care este taina Sfintei Spovedanii, care lucrează prin har, dar nu are inima milosârdă, duhovnicul nu poate naște din nou. El nu este un duhovnic filocalic. Dar dacă face un exercițiu cât de puțin în a înțelege pe celălalt, în durerea lui, de a intra în oasele lui, atunci Harul lui Dumnezeu îi lărgește inima. Cui? Duhovnic. Înțelegeți? Deci dacă duhovnicul cearcă puțin a înțelege durerea celui de lângă el, Harul îi lărgește inima. Așa era Părintele Adrian. Harul lui Dumnezeu îi lărgea inima, încât în inima lui încăpea și tânărul student, și mama cu copii, cu probleme, și soțul care nu știa cum să-și gestioneze problemele din familie, și monahul începător, și fratele abia intrat în mănăstire, și lumea ta. Părintele Adrian era omul care se ruga pentru întregul Adam. Înțelegeți? Adică el ne spunea, când era câte o problemă, în mănăstire, în biserică, în cetate, faceți paraclisul Maicii Domnului. Îi plăcea grozav să te audă pe tine ca monah, că te duci și faci paraclisul Maicii Domnului pentru cutare problema fratelui tău. Sau că citești la psaltir. Un alt truc al Părintelui Adrian era acela de a veni din proprie inițiativă la ușa ta, seara după ce termina de spovedit acin paraclisul din curte. Țin minte serile de vară la acum. Cald. Vara aceasta e bine. E răcoare deocamdată.
slavă Domnului. Dar în seriile de iulie, de august și la vârsta lui, cu patologie cardiovasculară, sechelară, în urma unor infarct, avea mare suferință, bătrânul. Și totuși, obosit, bătea la ușa noastră, a căruia, la cel pe care îl simțea că are probleme, care e muncit de gânduri, care o ispită, bătea discret, spunând, îl primiți pe moșul puțin. Și venea și dorea să se așeze pe un scaun. Părinții știu. Atunci, iată, încercai să ajuți, să aduci scaunul, să iei tu scaunul. Și zicea, măi omule, când o să fii tu de vârsta mea, atunci te ajut eu. Deci avea mult umor. Și prin aceasta spărgea zăvoarele reținerii. Spărgea gheața. Vedeți? Adică s-a așezat în centrul chiliei și începea să-ți spune. Și tu te deschideai. Era meșteșugul filocalic al spunerii gândurilor. Dacă citiți scrierile Sfântului Paisie, cât de mult accent, scrisorile lui către ucenicii săi, cât de mult accent pune pe această spunere a gândurilor către duhovnic, către stareț, către gheronă, veți vedea cât de important este într-o mănăstire, și nu numai, și pentru viețuitorul din cetate, să aibă pe cineva la care să spună gândurile. Nu neapărat să vorbim, ci față către față. Ochi către ochi, inimă către inimă. Spunerea gândului. Alteori ne chema, așa cum a spus și Părintele Arhimandrit, Părintele Mihail, ne chema pe noi la chilie, la dânsul, luând ca pretext afecțiunile sale oculare de a-i pune picături în ochi, parcă nu putea să-și părăsi. Dar lărgea timpul dintre un ochi și celălalt pentru a ne da nouă prilej să-i citim din Sfinții Părinți, comentând și punctând anumite aspecte importante pentru viața noastră personală, prin această citire. Cam aceasta, multe sunt a spune, dar era completarea văzută a Părintelui Sofian. Și împreună lucrătorul tainic al Părintelui Sofian. Era cu o mare dragoste pentru o mare prețuire pentru cea mai înaltă virtute pe care el o socotea, smerita cugetare. Dacă vreți, un motiv în plus că e o prelungire a părinților filocalici, istoria vieții lui. Părintele Adrian spunea nouă, la spovedanie, toată lupta să dă pentru cugetarea smerită. Sfântul Siloan Atonitul spune, toată lupta să dă pentru smerita cugetare. Și dacă omul nu se smerește, atunci Dumnezeu îngăduie o ispită. Și dacă iar nu se smerește, mai îngăduie o ispită. Și dacă iar nu se smerește, mai îngăduie o ispită. Și mai mare. Și noi toți am trecut prin aceste lucruri. Și vedem că, într-adevăr, toată lupta se dă în viața noastră, de creștini, în cetate, de monahi, cu atât mai mult, pentru smerita cugetare. Să-l punem pe Părintele Adrian în inima noastră, în rând cu acești părinți filocalici, cu mari stareți. Să înțelegem că prezența lui în viața noastră a fost un dar de la Dumnezeu. Acesta a fost unul dintre cuvintele mele din început, evocând acea discuție din
seara aceea cu Părintele Adrian, când mi-a spus, poate te întreb de ce ți-am vorbit atât de mult, dar nimic din viața noastră nu este întâmplător. De aceea, iubiților, să ne gândim că nimic din viața noastră nu este întâmplător și să-L rugăm pe Bunul Dumnezeu ca pentru rugăciunile cuviosului Adrian Fălățeanu să ne miluiască, să ne